coaie, se pare că va fi mai greu decât m-am așteptat să găsim curba curbii de curvă dospită de usturoi prințesă. Hai, Marcele, că nu va fi așa de rău. Portalurile Minecraftiene niciodată nu ne-au dezamăgit. Da, taci, dracu, Luigi! Sebi stă dracu pe balcon sub aragazul frigiderului numit hotă și el pică condensul. După o lavă strașnică. Nimă, sună de tranziție. Bă, băieți, hai să luăm niște pizdă proaspătă. Confort anal. Conform analiticilor mele testiculare de pulă înghețată cu ațel și țeară de urechi și curvăraie maximă pe ridlia manele, am realizat că Fairy este o entitate ce călătorește din ane paste și el poate fi orice ne dorim noi. Poate o pot face să fie curvă usturoi. Între timp la masă în pizdă. Manole, hai scoală-mă că am 7% în Samsung Notes. Ha, dar ce pula mea e așa întuneric în mintea mea întunecată? Măi, ascultă și la mine. Fairy este un Dumnezeu mai mic ce călătorește din ani în pași și fugi ca o pulă desmembrată ca să nu fie distrus de timp. Dacă stelele s-or alinia corect, iar tu mă asculți, tu o să sari în coaie, ce pula mea? Hă? Ce? Scuze, mă uităm la aventurile fraților ingineri, episodul 3 și acum descifram paradoxul repetării. Și cum merge? Că pula! Ce se întâmplă în timp real la 19.994 de microtransistori spermatozoido-hipopotamoniști pe secundă? Coaie, tu de obicei mă puneai să fac ce? Sari. Ce sare? Nu! Ca ciorba de purdă nu e bună la saram... Când? Acu! Ce? Dacă sari acu, îți dau o doză de dopamină mai mare ca spermatozoidul tău. Ce? Plăcere, coaie! Cei doi săriră pe Fairy și se futură milisecunde cu haine pe ei, iar acest lucru nu numai că l-a satisfăcut pe Manole, dar cu siguranță i-a dus pe cei doi într-un loc foarte ciudat, numit Calculator Negru al lui Sebastian. Now I am become death, the destroyer of worlds. Și acum mesajul secret al lui Fairy. Aș vrea să vă spun că mi-aș vinde coile pentru toți ăștia care s-au uitat până la sfârșitul videoclipului. Fairy vă iubește!